Salut! Astăzi am un articol foarte fain despre ciudățenie. Într-o zi mi-a spus cineva că sunt ciudat. Nu am gândit. De obicei nu mă opri la replici din asta, de asta m-a pus pe gânduri. Și mă gândesc puțin și îmi dau seama că au dreptate. Sunt vegan, nu mănânc carne, lactate. Este o dietă ciudată. Îmi place muzica folk, muzică tradițională norvegiană, rusească. Iar ceva ciudat, nu toată lumea ascultă. Nu-mi place să mă uit la televizor, majoritatea se uită. Iar ceva ciudat. Și am ajuns la concluzia că da, sunt ciudat. Foarte bine. Și ce dacă? Mă simt bine și liber. Care e problema dacă ceilalți mă cred ciudat? Am citit o chestie foarte faină, că zicea cineva că să faci același lucru și să aștepți rezultate diferite este cea mai mare nebunie. Gândește-ne în felul următor. Dacă faci același lucru ca părinții tăi, bunicii tăi și cum s-a făcut până acum, foarte probabil vei ajunge, adică sigur vei ajunge acolo unde au ajuns și ei. Dacă faci același lucru, mergi la școală, înveți sau nu, asta mai puțin contează. După aia liceu, te distrezi, te mai plictisești, la facultate mai trebuie să înveți, după aia te angajezi, mergi la servici și așa mai departe. Cum faci toată lumea? Unde vei ajunge? Așa cum ajunge majoritatea lumii, să aibă o existență mediocră. Vreau să zic că sunt rele cele de mai sus, școala, liceu, facultatea. Nu, nici de cum. Dar asta face toată lumea. Și toată lumea nu face nimic special. Ca să faci ceva special, trebuie să ai un comportament special. Cum? E destul de simplu. Gândește diferit și fă lucrurile diferit. Dacă toți scriu cu stilou, tu de ce să nu scrii cu creioane colorate? Dacă toți merg, tu de ce să nu alergi? Dacă toți au părul lung, tu de ce să nu te ragi în cap? Sună extravagant? Poate. Dar oricum nu contează. Așa gândesc genile. Dacă n-ar fi fost oameni ciudați, care se gândească diferit și să schimbe lucrurile, astăzi am fi trăit exact ca în Evul Mediu. Totuși, deși sunt foarte productivi acești oameni, societatea descurajează creativitatea. A fost fază în clasa 9. Diriginta și-a dat seama că nu prea mă interesează școala și a sunat pe mama. Și îi spune în felul următor: mai spuneți și dumneavoastră să se mai integreze în sistem. În vremea aia aveam o coadă aici, în vârful capului, tot părul scurt și o coadă până la umăr. Și nu prea mă interesa școala și am zicea, rugați-vă să se mai încadreze în sistem. Ok, nu învață tot timpul, dar să mai înveți și pentru unele materii mai importante, la care după aia o mai sun o dată și îmi spune că eu îl înțeleg într-un fel, că și eu aș vrea să evadez din sistem și nu e cel mai bun, dar ce să faci? Nu mai înveți și câte puțin și Deci îmi spune mie să mă încadrez de unde vrea ea să evadeze. Păi, lăsați-mă, fraților, că v-ați încadrat voi destule. Ce să mă mai încadrez și eu? Altfel spus, fii și tu ai cum e toată lumea, adică majoritatea. Asta vrea societatea de la tine. Și crezi că ai ce face sau nu? Da, sigur. Gândește diferit și fă lucrurile diferit. Am citit un principiu foarte fain într-o carte: sparge tiparele. Spune acolo cum să gândești ca Einstein. Da, fii cât mai original și nu băga în seamă pe cei care critică, că n-are rost. Lasă-i să critice și tu mergi înainte. Poate te întrebi până unde merge chestia asta cu să faci lucrurile diferite. Până la bunul simț. Fă lucrurile cât mai diferit poți, dar respecte pe cei din jur și nu uita de drepturile lor. Dacă le încalci, asta deja nu mai e creativitate, ci prostie. Să vedem două exemple. Cum e ce-ar fi dacă m-aș vopsi cu verde în cap? Ar fi ciudat, toată lumea s-ar uita după mine, dar nu deranjez pe nimeni. Adică
faptul că eu sunt verde în cap nu te deranjează cu absolut nimic pe tine. Deci, e ok, nu e nicio problemă. Și al doilea exemplu, ce-ar fi să dau drumul la muzică pe telefon și ascult tare în tramvai? Asta deja e prostie, pentru că poate ceilalți nu au chef să asculte muzica pe care îmi place mie. Poate îi deranjează, poate sunt obosiți, poate sunt plictisiți și nu au chef de muzica mea. Deci încalc drepturile lor. Asta deja nu mai e ok. Ca rezumat, ideea principală este că nebunii schimbă lumea. Da, cei care sunt destul de nebuni să-și exprime ideile ciudate, realizează lucruri colosale. Dar nu uita de bunul simț. Respectă-i pe cei din jurul tău. De acum, să nu-ți mai fie rușine niciodată să-ți exprimi ideile. Ține minte că geniile care au ajutat umanitatea să evolueze au fost cei mai mari ciudați. Și foarte important, fii liber să-ți spui părerea. Lumea are nevoie de ea. Fii liber.